Principalul centru de atracție pentru distracție, Mamaia, a eclipsat în ultimii ani stațiunile cu numele de planete din sudul litoralului. Chiar și așa, cei în căutare de liniște și prețuri mai mici au de unde alege când vine vorba de cazare la Jupiter, Neptun sau Venus. Sudul litoralului tentează tot mai mult cu hoteluri modernizate și prețuri bune. Pentru 3-4 stele este în creștere, iar cea pentru 2 stele începe să scadă. De aceea considerăm că investițiile făcute de fapt sunt cele care atrag și, bineînțeles, pachetele pe care le fac aceștia împreună cu agențiile de turism în avalanșă de la early booking din octombrie, noiembrie până acum la ofertele de last minute sunt cele care au capacitat din ce în ce mai bine zona de sud a litoralului românesc. Sudul litoralului românesc atrage din ce în ce mai mulți turiști, deoarece proprietarii au investit sume importante în hoteluri luxoase, pregătindu-le tot confortul. De exemplu, acest resort compus din mai multe corpuri de clădiri înconjurate de grădini luxuriante. Turistul familist acceptă săjururi de mult mai generoase decât tariful de weekend și, drept dovadă, la ora actuală suntem la capacitate. E a treia oară aici. Cum sunt prețurile? Sunt bune? Sunt scumpe? Sunt mari? Sunt mici? Sunt potrivite. Măsura așteptărilor, aș spune. Acesta este modelul de hotel potrivit familiilor cu copii. Din cameră, micuții nu dau direct în stradă cum se întâmplă la hotelurile clasice, ci au o curte interioară în care se pot juca supravegheați de părinți. Se vede foarte bine și pe plaje. Rar găsești în stațiunile din sud cerșafuri, pe nisip, ori șezlonguri fără copii. 90% din clienții de aici au câțiva prichindei în grijă în vacanță. Este mai liniște aici decât în celelalte stațiuni și copiii se joacă altfel decât unde este aglomerație. De câte zile sunteți la mare? Stai să mă gândesc, azi e vineri, de 5 zile. Și mai stați? Mai stăm, prelungim. Cam cât? 9 zile, 9 nopți. Cu copii, cu soție? Cu toată familia, da, soția, copii, bebelușă. Treptat, sudul litoralului românesc începe să fie preferat de turiștii atrași de servicii de 5 stele la prețuri mult mai rezonabile decât cele percepute în Mamaia. Proprietarii au investit milioane de euro în fostele unități de cazare comuniste și le-au pregătit clienților tot confortul, departe de restul zonei care are nevoie de investiții majore. Modelul all-inclusiv are cele mai mari încasări în sud. Stațiunile cu nume de planete renăsc încet, dar sigur, cu ajutorul hotelurilor de 4 și 5 stele recent deschise, ocupate total pe timp de vară. Turiștii sunt extrem de mulțumiți de serviciile pe care le primesc, dar și de amenajurile exterioare din jurul unităților de cazare. Faptul că resortul este all-inclusive, avem 3 mese și gustări asigurate pentru oaspeții noștri. Oferim pentru cei mici locuri de joacă în aer liber, oferim locuri de joacă în spațiu închis cu animatori. Vreau să vedem cum e și în România, la All Inclusiv. Și până acum unde mergeați la All Inclusiv? Am fost în Grecia, Bulgaria. Și cum e? Puteți compara? E bine, camerele sunt puțin mai mici, într-adevăr, dar bine. În acest resortul inclusiv au fost investiți 12 milioane de euro până acum. 3 hoteluri și mai multe vile oferă 1200 de locuri de cazare în sistem all-inclusiv pentru turiști.